Bună regăsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Raportul de Seară. Astăzi vom discuta pe lângă administrație și politică și despre cum două entități, una aparținând administrației publice și una spitalului municipal, au reușit să resusciteze o unitate spitalicească importantă pentru sud-estul județului Suceava, pentru oamenii din sud-estul județului Suceava. Mai întâi să vă prezint invitatul din platou. Este vorba de domnul Cătălin Coman, primarul municipiului Fălticeni. Vă salut, mulțumesc că ați răspuns invitației. Bună seara, mulțumesc pentru invitații, oricând cu drag în emisiunea noastră. Da, e bine să desconspirăm la începutul emisiunii că doream să ne întâlnim și cu domnul doctor Alexandru Morariu, managerul spitalului Fălticeni. Domnia sa a fost reținut de o intervenție chirurgicală mai complexă, mai complicată și nu a putut să fie alături de noi în studio. Vom discuta cu dumneavoastră, printr-o intervenție telefonică în partea a doua a emisiunii. Cu siguranță cunoașteți foarte bine și dumneavoastră problema a sistemului de sănătate a Spitalului Municipal din Fălticeni și de aceea o să vă adresez și dumneavoastră câteva cuvinte pe această chestiune, pentru că, așa cum am spus, a fost un parteneriat reușit din 2013, dacă nu mă înșel, 1 noiembrie, atunci l-ați numit interimar pentru început pe domnul Morariu în funcția de manager. Totuși, hai să începem cu administrația. Domnul primar, ne apropiem de finalul anului 2017, zbuciumat a fost el încă de la început, bugetul național a fost destul de greu construit, de fapt el a fost construit, dar mai greu acceptat, ca să spunem așa, și ulterior etapele s-au amânat și la bugetele locale. Cum stați cu execuția bugetară? Stăm bine, da? Ca să spun așa, pentru că chiar ieri am făcut o analiză cu cei de la Direcția Economică, am văzut care este stadiul implementării investițiilor pe care le-am propus în acest an, diferența dintre venituri și cheltuieli. Partea bună este că suntem pe excedent, în sensul că am reușit să realizăm o execuție bugetară corectă și eficientă pentru administrația publică locală din Fălticeni. La momentul la care discutăm, 90% din investițiile propuse pentru a fi realizate în acest an sunt finalizate sau aproape de finalizare. Iar faptul că avem banii necesari și încheiem anul pe plus nu poate fi decât un exemplu că ne-am făcut treaba cu profesionalism, atât eu cât și colegii mei din primărie. Trecând peste toate lucrurile care pot fi subiective, care pot fi interpretate, de data asta cifrele vorbesc de la sine, iar faptul că încheiem anul cu excedent, faptul că nu avem datorii la absolut nimeni, faptul că suntem o administrație publică locală care și-a achitat toate obligațiile financiare contractuale cu absolut toți partenerii noștri și faptul că am reușit să realizăm și anul acesta investiții în valoare de aproximativ 2 milioane de euro, bani, cea mai mare parte din bugetul local, spune multe. Repet, vorbim pragmatic, clar, vorbim pe cifre, nu sunt idei, nu sunt propuneri, nu sunt zvonuri, sunt realități. Municipiul Fălticeni încheie și acesta în 2017 pe plus, cu investiții finalizate și cu bani în excedent, bani pe care îi vom folosi pentru a creiona tabelul investițiilor pentru anul 2018. Domnule primar, totuși, a fost chiar atât de simplu cum reiese din vorbele dumneavoastră, să înțelegem. Care a fost partea mai grea de manageriat în administrație, mă refer? Da, într-adevăr, acum lucrurile par simple, am încercat să le expun cât mai pe scurt, să le spun cât mai tehnic. Nu a fost deloc ușor, pentru că, din păcate, cea mai mare problemă cu care ne lovim, și nu doar municipiul Fălticeni, este faptul că există, din păcate, legislații diferite pentru instituții diferite. Și de fiecare dată când ajungem la o chestiune de acest gen, avem din partea unor instituții ale statului un punct de vedere, un alt punct de vedere din partea cealaltă. De fiecare dată administrațiile publice locale sunt prinse cumva la mijloc și încercăm să-i aducem pe toți la aceeași masă, astfel încât să găsim modalitatea prin care se poate rezolva, respectând legislația generală și legislația specifică fiecare instituții, pentru că tot se vorbește de acea birocrație excesivă, asta se concretizează practic. Așa sună frumos, birocrație excesivă. Birocrația asta înseamnă până la urmă. Sunt interpretări diferite ale aceleași legi de instituții diferite. Una pe parte de mediu, una pe parte de, eu știu, de ape, de legislația muncii.
un caz care ne lovim foarte, foarte des cu aceste depozite de gunoi, cu acea problemă pe care, da, e o problemă națională, o problemă pe care toată lumea se străduie să găsească soluția. Am avut foarte multe discuții, întâlniri. E o problemă mare, problema depozitării deșeurilor, o problemă la nivel național. Ne interesează în mod special la nivelul comunității pe care le reprezentăm noi primarii, ne interesează, pe mine mă interesează la nivelul municipiului Fălticeni, și se încearcă găsirea de soluții, pentru că suntem, din păcate, aici într-un impas foarte mare. Avem un proiect la nivel județean, acel SMID, despre care tot vorbește. SMID-ul pentru telespectator înseamnă sistemul de management integrat al deșeurilor, asta presupune acest SMID. Este și o instituție și un proiect în același timp cu aceeași denumire. În acest SMID sunt toate cele 114 localități din județul Suceava, toate cele 114 de primării plus Consiliul Județean, deci 115 entități. Iar scopul nostru comun este să rezolvăm, să găsim soluția prin care putem depozita, transporta, colecta în condițiile legii aceste deșeuri. Bun, doamna Gavrilescu, ministrul mediului, s-a cam supărat pe primarii din județul Suceava și pe conducerea Consiliului Județean. Ea susține că nu prea s-a făcut treabă bună. Și a zis, căutați soluții, parcă. Se poate vorbi foarte mult și fiecare are un punct de vedere. Da, de vedere autorizat și pe care mi-l asum. Doamna ministru a spus în felul următor, SMID-ul trebuie să funcționeze la Suceava. Toată lumea a fost de acord că trebuie să funcționeze, dar acest SMID nu funcționează și trebuie găsite soluții. Doamna ministru, din punct de vedere al legislației, din punct de vedere al termenelor, a fost foarte clară și a avut dreptate. Acest SMID, acest serviciu de management integrat al deșeurilor, în județul Suceava, ca și în toate celelalte județe, trebuie să funcționeze. Din păcate, în județul Suceava nu funcționează. Și asta a fost discuția pe care am avut-o, pentru că nu funcționează acest SMID, trebuie găsite soluții, pentru că vorbim de o problemă care este zilnică. Nu putem vorbi că într-o zi, două, trei, o săptămână nu colectăm deșeurile și nu le depozităm. Pentru că atunci problema este foarte mare. Administrația publică. Soluțiile trebuie să vină de la toată lumea, pentru că fiecare este implicat. Și administrația publică locală din Fălticeni și cea din comune și Consiliul Județean, pentru că Consiliul Județean gestionează din acest punct de vedere acest SMID. Vorbim că de o platformă sau un depozit ecologic la moară. Poate sucevenii nu știu, dar acest depozit ecologic trebuia deschis din anul 2011. Suntem în 2017 și credeți-mă pe cuvânt că știu ce spun. Nu se va deschide nici în 2018 sau nu va fi operațional. Pentru că sunt atât de multe probleme care trebuie rezolvate într-un timp foarte scurt și experiența anilor trecuți mă face să spun, repet, cu toată responsabilitatea, că nu va fi operațional nici măcar în 2018. Problema pe care o avem. Da, nu căutăm neapărat vinovați, dar vina e în județul Suceava, până la urmă, sau parte din vina aici, sau la minister, că până la urmă nu putem spune că vine ministrul. Vina ne aparține sau este la nivelul județului Suceava, nu mi-aparține mie, pentru că nu am avut o decizie la momentul respectiv. La Consiliul Județean au fost anumite probleme, nu mai intrăm în amănunte pentru că nu încercăm să găsim vinovați. Bun, nu mă cântă pe mine cu nimic dacă, nu știu, cu tare X, Y, Z a vinovat că n-a făcut mai mult sau n-a făcut ceea ce trebuie sau a făcut greșit, pentru că dacă îl găsim pe el vinovat, eu tot n-am unde să duc gunoiul. Deci nu asta e problema. Pe mine mă interesează unde putem duce gunoiul în condițiile legii din municipiul Fălticeni. Pe primarul, eu știu, de la Pojorâta sau pe primarul de la Mitocul Dragomine, îl interesează unde duce gunoiul din comuna lui. Astea sunt problemele cu care ne confruntăm și aici trebuie găsit soluții. Bun, ce vă face să credeți că nici în 2018 nu va fi operațională? Pentru că sunt Câte știu, s-a scos la licitație operatorul pentru depozitul ecologic de la Moara. Sunt 6 firme înscrise, Consiliul Județean gestionează tot ceea ce înseamnă această licitație, se au deschis ofertele, se evaluează din punct de vedere tehnic și din punct de vedere financiar, se vor transmite anumite solicitări de clarificări, probabil, va stabili un raport al comisiei, se va desemna un câștigător, toate astea durează destul de mult ca timp, câteva luni. Sperăm să nu fie contestații, dar din experiența anilor trecuți și din experiența altor proiecte, nu neapărat la nivelul municipiului Fălticeni, pentru că aici stăm bine, n-am avut contestații și asta e la fel un lucru cu care mă laud, pentru că am avut 3 sau 4 proiecte mari cu finanțare europeană care s-au
încheiat din prima. N-am avut niciun fel de contestație, lucrurile au fost foarte în regulă. Asta spune multe despre calitatea celor care lucrează la departamentul. Și da. Acum îi laud pe colegii mei, dar trebuie să-i laud că asta e realitate. Da. Dar, din experiența națională, ca să spun așa, pentru că vedeți, tot vorbește de contestații, sunt 6 firme, este foarte probabil să apară o contestație, 2, 3, nu știu. Aceste contestații pot îngreuna foarte mult tot ceea ce înseamnă acest desemnarea unui câștigător și a unui operator la depozitul ecologic de la Moara. Să spunem că varianta optimistă, nu vor fi contestații. În termen de câteva luni se va desemna un câștigător, o firmă care va opera depozitul ecologic de la Moara. Știți ce se va întâmpla? Acel operator se va uita peste gar, pentru că nu va veni nicio mașină de gunoi. Pentru că multă lume nu știe, dar am spus-o, nu orice fel de gunoi poate ajunge la Moara. Prin caietul de sarcini, prin obligațiile contractuale, prin obligațiile proiectului cu finanțare europeană. La Moara poate ajunge doar un anumit tip de gunoi, selectat, compactat, cu anumită consistență în ceea ce privește fracția umedă, fracția uscată. Sunt foarte multe detalii tehnice, care nu vă expun aici, dar care sunt stabilite foarte clar în tot ceea ce înseamnă aceste reguli. Nu orice fel de gunoi va duce la Moara. Întrebarea a fost, cine va duce gunoiul la Moara? Răspunsul a fost așa, neoficial, cu operatorul actual. Nici pomeneală, acest lucru nu se poate întâmpla. Pentru că mulți din operatorii actuali care operează în județul Suceava, de la cei mai mari la cei mai mici, nu au autorizația necesară pentru a duce gunoiul la depozitul ecologic de la Moara. Deci operatorul actual nu se va putea deplasa decât cum se deplasează acum. El are o autorizație, o licență, un drept să ducă gunoiul de aici până aici. Nu are voie să-l ducă de aici până la Moara. Asta e o problemă care trebuie luat în calcul foarte serios, pentru că, repet, degeaba avem operator la Moara că nu va avea cine să ducă gunoiul la Moara. O altă chestiune care, să știi, și mai trag un semnal de alarmă, la Fălticeni și la Rădăuți trebuiau construite de către Consiliul Județean două depozite sau două clădiri sau două hali numite stații de transfer. Din motive independente de voința noastră a primarilor, aceste stații de transfer nu s-au construit. Dintr-o eroare de proiectare, se pot discuta foarte mult, repet, nu încerc să găsesc vinovați, că a fost vinovat X sau Y. Eu vă spun că este realitatea de fapt. Da. Aceste stații de transfer nu există. În derulare și în procedură, spune foarte clar, gunoiul la depozitul ecologic de la Moara din municipiul Fălticeni va parcurge următorul traseu. Va fi colectat de la cetățeni populații, va fi dus la stația de transfer, va fi sortat, ambalat, cilindrat, compresat, balotat, cum vreți să-i spuneți, și apoi va ajunge la Moara. Păi dacă la Fălticeni segmentul ăsta nu există, la Fălticeni și la Rădăuți, cum vom proceda? Asta e o întrebare pe care eu știu răspunsul. Nu se va proceda. De aia sunt extrem de pesimist, ca să spun așa, că nici la anul 2018 acest sistem de management integrat al deșeurilor nu va funcționa. Având în vedere acest lucru, eu gândesc în perspectivă. Nu va funcționa. Bun, ce ne pasă? Realist. Trebuie găsite soluții să facem ceva până atunci. Pentru că avem aceste platforme temporare. Da? Legal ce putem mai cu problemele lor. Legal putem să autorizăm în continuare, nu noi, instituțiile statului competente, depozitarea în aceste platforme temporare și găsite soluții până acest lucru să funcționeze. Am mai avut o discuție atunci cu, la nivel macro, ca să spun așa, odată cu prezența doamnei ministru, în care cineva din anturajul dumneaei, cu funcții, cu răspundere, nu știu exact ce ocupa și așa mai departe, nivelul consiliar, a spus, păi atunci hai să ducem deșeurile. Întrebarea mea a fost, bun, dacă aici nu putem să le ducem la Moara că nu-i deschis și nu-i îndeplinită procedura. Dacă la Fălticeni nu le putem duce că se închide, facem dregim. Unde le ducem? Răspunsul a fost să mergem la smidurile din județele învecinate care funcționează. Adică sistemul de management integrat a deșeurilor din județul Botoșani, Iași, Neamț, Bistrița, cam astea sunt județele învecinate. Am procedat așa cum mi s-a recomandat. Am trimis documentație oficială la toate consiliile județene pe care v-am spus și răspunsul lor a fost foarte limpede. Nu putem primi deșeurile din județul dumneavoastră. Deci, pe de o parte, că nu funcționează sistemul și la ei sau cum? Ba da, la ei funcționează sistemul, doar că și la ei, așa cum este și la noi, sistemul este... Au depozit ecologice și județul Botoșani, și județul Iași, și județul Neamț, județul Neamț are la Girov, județul Iași are la Țuțora și la Răducăneni, sau în zona Răducăneni, am presa că nu e chiar în Răducăneni, în zona respectivă, județul Botoșani la fel are un depozit ecologic funcțional.
Doar că, la fel ca și la noi, îmi spune foarte clar, SMID-ul se referă doar la județul tău. Și răspunsul lor a fost foarte limpede și foarte clar, negru pe alb, care spune că nu putem primi gunoi, indiferent de ce consistență, selectat, neselectat, fracție uscată, fracție umedă, pentru că SMID-ul din Iași se referă strict la OAT-urile, la primările din Iași. Da. Deci, întrebarea, unde mai rămâne să-l ducem? La moara nu e funcțională și nu va fi funcțională la anul. Depozitul ecologic de la Fălticeni expiră autorizația pe 18. Noi sperăm să-l ținem funcțional pentru că va fi o problemă și mai mare. Pe 18, 18 decembrie, expiră la Fălticeni. În județul Botoșani, Iași, Bistrița, Neamț și oricare alt județ din România nu putem să-l ducem. Mai rămâne, nu știu, varianta Ucraina. Să-l ducem la Cernăuți. Mm-hmm. Nu știu, n-am insistat acolo cu adresă. Mai în glumă, mai în serios. Da. Dar eu vă spun tot acest lucru ca să vă dați seama de gravitatea situației, pentru că nu e un lucru cu care ne putem juca. În Fălticeni, în municipiul Fălticeni, operatorul colectează gunoiul 363 de zile pe an. Doar două zile. A doua zi de anul nou, pe 1 ianuarie, și prima zi de Paști. Doar atunci nu se colectează gunoiul. În rest, și sâmbătă, și duminică, și toate sărbătorile, se colectează gunoiul. Știți ce ar însemna ca doar o zi să nu se colecteze gunoiul? Ar fi niște munți imenși, doar o zi. Nu vreau să mă gândesc ce ar însemna să nu putem o săptămână, sau să nu putem o lună, sau și mai grav. Ar fi o chestiune de mediu extrem, extrem de periculoasă. De asta eu mă zbat foarte mult acum și avem discuții cu toate instituțiile statului. Mai nou, marți am convocat la Fălticeni și un comitet local pentru situații de urgență, la care a participat și doamna prefect, la care au participat reprezentanții tuturor instituțiilor statului, cu care avem o colaborare bună. Și împreună la masă am încercat să găsim soluții, pentru că nu este o chestiune care mi-aparține doar mie. Municipiul Fălticeni are o platformă temporară, depozitează municipiul și 14-15 comune din jur. Dacă am închis-o asta pe 19 decembrie, ce se întâmplă? Unde ducem gunoiul? Nu știu dacă cineva poate să ne dea acest răspuns. Nu știu. Da. Luăm o primă pauză de publicitate, doamnelor și domnilor. Revenim imediat.